Salutare tuturor! Înainte de a începe, trebuie să menționez că pe acest canal nu dau sfaturi financiare și nu încurajez pe nimeni să copieze ce fac eu. Încerc doar să documentez experiențele mele în lumea cripto într-un mod cât mai transparent, astfel încât să evidențiez posibilele erori, dar și potențialele oportunități. Astăzi o să vorbesc despre utilitatea Maiar Launchpad și de ce cred eu că este în momentul de față probabil cea mai importantă componentă dezvoltată de echipa Elrond. Pe scurt, Launchpad-ul este o platformă prin intermediul căreia oricine poate aplica să intre în ecosistemul Elrond. Echipa Elrond verifică și validează doar proiectele cu potențial. După cum știm, în Maiar Exchange orice token este în format ESDT, echivalentul ERC20 din Ethereum. Echipa Elrond oferă suport celor care intră în configurarea ESDT-ului lor, așa cum este Ride Token, de exemplu. Configurarea presupune decizii de genul este tokenul fungibil sau non-fungibil, adică NFT, cât este cantitatea inițială, cum se creează în timp, este burn-ul posibil, tranzacțiile cu tokenul respectiv pot fi puse pe pauză, pot fi conturile blocate, astfel de configurații pot fi găsite în documentul atașat acestui video. Proiectele care intră or să existe pentru mult timp, așa că toate aceste configurații trebuie gândite pentru a face tokenul future-proof, adică să facă față provocărilor care vor veni în viitor. Cât de mare va fi cererea, ce fel de servicii vor folosi tokenul, cum se va face tranzacționarea, etc. Așadar, proiecte din lumea reală, cu utilitate reală, intră în platforma Elrond. Primul astfel de proiect este Holoride, așa că în cele ce urmează o să argumentez de ce consider eu că ambele părți au de câștigat din această colaborare. Proiectul Holoride a aplicat prin intermediul Maiar Launchpad pentru o integrare cu platforma Elrond. După cum am spus, echipa Elrond a validat proiectul Holoride și au decis să continue cu implementarea. Ce are de câștigat Holoride din această colaborare? În primul rând, know-how. Holoride nu este o companie axată pe blockchain, așa că au nevoie de un partener cu astfel de experiență. În al doilea rând, Holoride folosește această oportunitate pentru strângere de fonduri. De exemplu, în cadrul loteriei organizate de echipa Elrond, toți cei care au participat au fost de acord să plătească 4 cenți pentru fiecare token ride. Deși cred cu tărie că acesta este de fapt un beneficiu oferit de echipa Elrond celor care au investit în eGold, este totuși un pariu pe care ni-l asumăm. În momentul de față plătim 4 cenți pentru un proiect care nu are încă un produs scos pe piață. Asta mă duce la punctul următor, și anume posibilitatea de creștere prin intermediul Maiar Exchange. Practic, dacă investitorii, adică noi, vor fi convinși de utilitatea proiectului, valoarea tokenului va crește și, după cum se vede în modelul Tokenomics, las link în descriere, o parte din tokenuri vor ajunge la echipa de dezvoltare. Așadar, prin creșterea valorii tokenului, se va dezvolta și compania din spatele Holoride, astfel încât să îmbunătățească continuu produsul. Ultimul avantaj despre care o să vorbesc este probabil și cel mai important dintre toate. Holoride va dezvolta o întreagă platformă care va exista în blockchain. Pe de o parte vor fi plăți care se vor face, poate chiar fără intermedierea băncilor, pe de altă parte vor fi dezvoltate o multitudine de produse care vor depinde de blockchain, de la creare și până la deținere. De exemplu, echipe de programatori vor crea produse, cum ar fi obiecte sau fundaluri, imagini, jocuri care vor ajunge la utilizatori. Utilizatorii vor cumpăra și vor deține licențe asupra acestora. Până aici totul se poate face în blockchain, fără utilizarea unui serviciu de payment sau a unui magazin care să pună DAOs. Dar utilitatea nu se termină aici. În cadrul metaversului, chiar și utilizatorii ar putea schimba obiecte între ei, sub forma NFT-urilor. De exemplu, utilizatorul A a cumpărat un scenariu romantic care să se vadă pe fundal în metavers, iar utilizatorul B a cumpărat o funcționalitate care numără prin câte intersecții a trecut mașina. Dacă cei doi vor să schimbe între ei aceste produse, o pot face printr-o tranzacție, care la rândul ei poate genera profit inclusiv pentru creatorii inițiali ale celor două funcționalități. Și asta poate să ducă la o explozie de creație, de utilitate și chiar o scădere a prețului produselor, tocmai pentru că totul în cadrul blockchain-ului va fi greu sau chiar imposibil de copiat sau de falsificat. Și un ultim lucru, ecosistemul Holoride va putea comunica și cu alte ecosisteme care vor veni în platforma Elrond.
Până acum, cred că este destul de clar ce are de câștigat Holoride prin această integrare în platforma Elrond. Să vedem ce are de câștigat și Elrond și implicit comunitatea, adică noi, de pe urma acestei colaborări. În primul rând, va câștiga notorietate și vizibilitate către mari investitori. Să colaborezi cu o companie care are contracte cu alte companii mari este un câștig pentru oricine și asta se vede cel mai bine la platforma Crypto.com, care a crescut în ultima vreme tocmai datorită vizibilității pe care a obținut-o. În al doilea rând, va veni utilitate reală pe platformă. Dacă până acum s-au pus bazele pentru diferite funcționalități, exchange, NFT-uri, staking, etc., în viitor aceste funcționalități vor fi puse în practică. Vor apărea marketplace-uri, platforme sociale, servicii de analiză, etc. Orice proiect cripto are nevoie de utilitate reală pentru a fi susținut de comunitate. Și asta mă duce la ultimul punct, care pentru noi investitori este cel mai important. Rețeaua Elrond funcționează foarte asemănător cu o companie care intermediază tranzacții, așa cum este Visa sau Mastercard. Astfel de companii au de câștigat de pe urma taxelor care se aplică fiecărei tranzacții. Chiar dacă în cazul Elrond sunt foarte mici aceste taxe, ele continuă să se adune și să crească valoarea platformei. De exemplu, în Mare Exchange, toate taxele de 0,25% revin în exchange și cresc valoarea LP tokenurilor, implicit valoarea portofelelor noastre. Cu alte cuvinte, un proiect de genul Holoride poate crea valoare nu numai pentru tokenul RIDE, dar și pentru MAX și chiar eGold. Și acesta este doar primul proiect care va fi integrat în rețea. În momentul în care vor apărea multe astfel de proiecte, va deveni tot mai clar că toată comunitatea Elrond are de câștigat de pe urma lor. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc mult spor!